Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie, etalare generală, bineînțeles, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii iulie. Tăiem cărțile, le așezăm pe poziție, cu fața în jos să nu vedem absolut niciuna, până când nu le luăm una câte una. Energia ta, 6 de spade. E o energie foarte bună, 6 de spade. Din punctul meu de vedere este o energie cumva care ne face să simțim nevoia să părăsim un spațiu. Nu neapărat un spațiu fizic, ci un spațiu chinuitor din punct de vedere emoțional, mental și așa mai departe. În această fotografie avem o persoană, mă rog, sunt două persoane, însă acesta este barcașul, sau nu știu cum se spune, cel care conduce barca. Și în această barcă aici avem persoana care părăsește locul. Da? E ca și cum are o energie, această carte are o energie de subtilitate în care plec pe furiș dintr-un loc, nu neapărat fizic, da? Plec fără să simtă nimeni, fără să vadă nimeni, inclusiv înainte de răsăritul soarelui este această fotografie făcută, da? Pentru că am nevoie să îmi găsesc liniștea, plec în căutarea liniștii, liniștii emoționale din cauza faptului că am avut o perioadă zbuciumată, a fost o perioadă agitată, m-a obosit foarte tare și așa mai departe, da? Faptul că pleci în liniște sau înspre liniște este o, hai să spunem așa, o alegere foarte bună, pentru că nu putem să trăim agitați foarte mult timp, pentru că ajungem să cădem în depresie și în altele, da? Așadar, aici, căutarea liniștii și a păcii este foarte ok, energia ta este foarte ok în luna iulie. Situația, paj de bâte. Ok, hai să vedem cu ce vine pajul de bâte, să putem să concretăm. 8 de cupe, tot cu plecare. Dragii mei, și 8 de monede, măi, 8. Eu cred că unii dintre voi aici, oricineva pleacă din viața voastră și voi sunteți acum, cumva, e un fel de, mie spun, respiri ușurat, că respectiva persoană a plecat din viața ta. Cineva infantil sau cu un comportament infantil, sau pur și simplu, aici putem să vorbim despre tine. Tu ești o persoană vitală, sau mă rog, cu vitalitate, că vitală probabil că înseamnă altceva. O persoană plină de vitalitate, care îi place să experimenteze viața într-un fel copilăros, aș spune, însă ești persoana care nu suportă rutina. Și de aia vedem aici cumva, nu știu dacă e vorba despre faptul că unii dintre voi v-ați, în ultima perioada a fost și zbuciumată sau agitată, însă a fost și, nu știu, nu ți-a adus niciun fel de satisfacție, ca și cum era, ultima perioadă a fost rutinară, plină cu de toate, probabil, da? Și cu bune și cu rele, cu 6 rale de spade. Însă a fost foarte, părea că fiecare zi e la fel ca cea anterioară. Și ți-a adus un soi de lehamite, de plictiseală din aia. Tu ai nevoie, fiind o persoană cu foarte multă energie, ai nevoie de stimuli întotdeauna, aș spune. Și de aia, în luna iulie, ceea ce văd este că unii dintre voi hotărâți să respirați ușurați în cazul în care a ieșit cineva din viața voastră, cu care deja se formase o rutină nesatisfăcătoare oricum, și să începeți să vă centrați pe a face lucruri pentru voi. Pentru că 8 de cupe se îndreaptă întotdeauna către 9 de cupe. Cărțile din tarot, bine, în general, simbolurile, merg unul după altul, da? 8 de cupe ce caută? 9 de cupe. 9 de cupe ce înseamnă satisfacție emoțională. Și aici tu pleci în căutarea
satisfacție pentru că te-ai săturat să fie totul atât de la fel în fiecare zi și începi să depui eforturi să ajungi acolo. Este foarte ok ceea ce văd pentru voi, îmi place ce văd. E ca și cum ai fi un principiant, o iei de la început, da? Aia e. Șterg totul și încep să mă ocup. Să trăiesc în modul în care mie îmi place să trăiesc. În capul tău, regina de cupe. Ok, în capul tău, în mintea ta. Hai să vedem. Cu ce vine regina de cupe? As de monede. Și marea preoteasă. Foarte interesant. Unii dintre voi ori stați cu gândul la o... Aici avem energie feminină, nu știu dacă este vorba despre mamă, despre o soră, despre... Sau poate chiar e energia voastră dacă sunteți femei. Dacă sunteți bărbați, e vorba despre gândul tău stă la această persoană și probabil că dorința ta este să faci ceva palpabil, serios cu persoana asta. Poate fi o ofertă, tu te gândești așa să-i faci o ofertă persoanei astea, ceva serios, ceva palpabil. Poate că, nu știu, vrei să-i faci un cadou, deocamdată este totul așa în secret. Dacă tu ești femeia din această imagine, putem să vorbim de faptul că poate tu vrei să faci ceva pe cont propriu sau vrei să investești mai mult în tine, în cunoaștere de sine mă refer, da? Într-atât încât tu să fii bine și să... E ca și cum vrei să investești în autostima ta, vrei să investești în, cum am zis, cunoaștere de sine și maturizare emoțională. Poate începi să cauți, poate unii dintre voi căutați cursuri chiar, da? Nu neapărat de spiritualitate, când apare marea preoteasă nu e neapărat că e de spiritualitate, poate fi orice tip de cunoaștere, da? Marea preoteasă are cartea în mână, are în mână cartea sfântă, Tora, pune aici. La Tora e cartea, un fel de, hai să spunem așa, Biblia evreilor, tot ce ține de Kabbalah. Și eu sunt băgată în această lume cabalistică, mi-a trezit foarte mult curiozitatea, nu știu deocamdată mare lucru, dar na, nu stau degeaba, doar cu cărțile în mână, nu, eu fac și alte lucruri pentru mintea mea, pentru mine, pentru binele meu, da. Așadar, unii dintre voi e posibil să începeți să investiți sau să vreți cu adevărat să oferiți ceva serios unei femei, pentru bărbați, da. Interesante mesajele. Hai să vedem mai departe și dacă găsesc o altă variantă, dacă sunt inspirată să zic și altceva. În subconștient avem 3 de monede. Ok. As de bâte și 4 de monede. Acum, eu la început am spus că unii dintre voi poate sunteți respirați ușurați că a ieșit cineva din viața voastră, însă atenție, pentru că pe subconștient mi-arăți altceva. Dacă tu ești ușurat că această persoană a ieșit din viața ta, atenție să nu te păcălești, este cumva o construcție iluzorie. Pajii sunt foarte, foarte cu capul în nori, da? Din punct de vedere impulsiv, pentru că aici vorbim despre bâtă, pași de bâte, din impuls spune-mi, lasă bine că a plecat, că nu-mi trebuie, da? Însă, la nivel subconștient, tu nu ești pregătit să plece persoana asta definitiv din viața ta. Poate și de aia vedem la nivel conștient faptul că tu îți dorești ca această persoană îți dorești să-i faci o invitație, un cadou, ceva serios
palpabil, o demonstrație. În acest caz, poate că ar trebui să investești în tine, să te maturizezi un pic emoțional ca să știi ce vrei. În subconștient mie mi-arată faptul că tu îți dorești să faci, hai să spunem așa, o echipă, că e cu persoana asta, că e cu altcineva, nu știu, pe care ți-l dorești tu, asta eu nu mai știu, ține doar de voi. Însă aici este vorba despre o nouă șansă. Tu nu ești pregătit să dai drumul acestei persoane, oricât de mult ai încercat să te păcălești într-un fel sau altul. Poate că ai 6 de spade, n-ar strica să o luăm așa ca pe un sfat această carte și să spunem ok, dacă tu ești agitat, încă n-ai ajuns la liniște, încă ești agitat din cauza anumitor lucruri care s-au întâmplat în viața ta sau anumite persoane care, nu știu, a plecat și tu te faci așa, faci pe zmeu, cum se zice, și zici, nu, lasă, nu-mi trebuie, bine că a plecat. Poate că n-ar strica să te îndrepți către... respiră un pic și gândește-te. Gândește-te pentru că ai nevoie să te clarifici. Pentru că tu ești între două lumi. Lumea conștientă sau mintea conștientă îți spune trebuie să fac ceva ca să îi demonstrez acestei persoane, trebuie să fac ceva, să-i fac un cadou ca să vadă că vreau ceva serios. În inima ta ca și cum nu, lasă, ducă-se bine că a plecat, că oricum nu făcea mari eforturi, poate fi, da, și în subconștient nu vreau să dispară definitiv din viața mea această persoană, vreau să-i dau o șansă, să-i mai dau o șansă. Poate că luna iulie este despre reflecție. Du-te undeva unde, nu știu, într-o cameră unde să ai liniște și să meditezi un pic, când vine să spun, asupra acestor lucruri, pentru că pare că ești nu indecis, ești încorcat, nu știi ce vrei de fapt. În trecut 2 de cupe. Na. Da, la voi e cu iubirea. Ia uite, 3 de spade. Cine ți-a rupt inima? Pajul de bute ți-a rupt inima. Mamă, ăsta care l-aveam aici și care pare că a plecat din viața ta și tu zici, lasă că mai bine că ești din viața ta. O imagine foarte clară, nu am ce altceva să pun în cuvinte aici. Ai suferit foarte mult. Ori ai suferit pentru că persoana asta, într-un fel sau altul, ai simțit că s-a jucat cu tine, ori ai suferit pentru că a fost ceva superficial și doar tu ai luat-o ca fiind o conexiune de suflet de pereche. Nu știu, aici interpretările tale probabil că au avut foarte mult de văzut cu această suferință. Nu pot să zic altceva, wow! În viitor, Rege de bâte. Ei bine, acum vedem o altă imagine a acestui paj de bâte. Nu mai este atât de superficial, vedem mai multă maturizare. 10 de bâte. Regele de bâte este mai matur, să spunem așa, decât un paj, bineînțeles, însă nu este o imagine, hai să spunem, dacă îl descriem ca persoană, nu este o persoană nu are cum să fie decât un rege de bâte, adică are calitățile și defectele lui. Este o persoană care ne poate inspira foarte mult prin curajul pe care îl are, tupeul pe care îl are, magnetismul pe care îl desprinde. Este o persoană atractivă, dar atractiv nu neapărat frumos, ci acea energie magnetică, da?
atracție, te atrage ca și cum ai fi, nu știu, felul lui de a fi, este de a atrage în jurul lui. Pe pozitiv, pe negativ, poate fi o persoană care ajunge, dacă nu se ține în frâu, poate să fie narcisist, poate să fie egoist, poate să fie, nu știu, superficial, nepăsător, pentru că se gândește doar la el aici, da? Și acum depinde, putem să vorbim despre o maturizare din punct de vedere, dintr-un anume punct de vedere, însă conține și calități și defecte această persoană. Depinde de cum folosește energia regelui de bâte. Așadar, e posibil ca în următoarele 3 luni de zile, nu neapărat să dureze până la 3 luni de zile să se întoarcă această persoană în viața ta, însă în aceste următoare 3 luni de zile această persoană apare. Problema este că apare cu probleme de acasă. Acum ar putea să fie foarte complicat ca voi să vă reluați relația și să fie o relație armonioasă, pentru că această persoană aduce un bagaj. Ori are familie, atenție, 4 de bâte este cartea familiei. Ori are familie, nu știu dacă neapărat copii, în 4 de bâte nu avem reprezentați copiii, am reprezentate 2 persoane. 4 înseamnă stabilitate, adică o relație stabilă. Bagajul cu care vine această persoană, ideea este că el poate să vină pe pozitiv, da? Cu calitățile lui și să zică, nu știu, vreau o relație serioasă cu tine. Însă, bagajul pe care eu îl am nu poate să ne ofere mai mult de atât. Pentru alții dintre voi poate să reacționeze pe negativ această persoană, să vină foarte așa, cu nasul pe sus, înfumurat cumva și să zică, ok, hai să întemeiem o familie, dar bineînțeles că asta o să fie foarte, ca și cum va trebui să accepti anumite, în cazul în care este deja într-o relație persoana asta, e ca și cum o să-ți spună în față, e singurul lucru care poți să-l ofer. E complicat, pentru că tu va trebui să fii a 3-a roată la căruță cumva. În cazul în care nu are relație sau familie această persoană, în următoarele 3 luni de zile se poate vedea că veți face eforturi supranaturale aici, să construiți ceva alături de această persoană. Această persoană poate să fie, această energie poate fi energia ta sau poate fi energia celuilalt cu care tu vrei să construiești. Eu nu am de unde să știu în ce energie vă scăldați fiecare dintre voi. Da, eu am spus la început că tu ești o persoană care vrea, plină de vitalitate, care vrea să trăiască într-un mod, nu știu, în felul lui și așa mai departe. Și poate să fie energia ta asta, însă energiile se schimbă între ele. Eu nu am de unde să știu dacă tu la un moment dat te transformi în energia reginei de cupe sau rămâi în continuare. Așadar, această energie poate fi a ta sau poate fi a altei persoane, a celelalte persoane. Dacă este energia ta, și aici vorbim despre acea imagine despre care, explicațiile pe care le-am dat mai devreme, ca și cum tu îți spui într-un mod superficial, bine că a plecat persoana asta în viața mea, că oricum nu făceam mare lucru, însă în subconștient, după cum am zis, ne arată faptul că tu îți dorești persoana asta, nu vrei încă să renunți la ea. Dacă tu în următoarele 3 luni de zile meditezi cum am zis, da, te gândești și vezi care e cea mai bună opțiune, în fine, ajungi la concluzia, da mă, eu vreau ceva cu persoana asta. Acum, când vrem ceva, putem să materializăm. Regele de bâte materializează pentru că el, cum este foarte magnetică, energia lui atrage și materializează lucruri. Tu poți să ajungi în următoarele 3 luni de zile să ai ceva solid și armonic sau în armonie cu această persoană. Însă, aici vorba despre, ok, mare grijă la excesele pe care le faci. Nu știu dacă este vorba de exces de încredere
pentru că regele de băte crede foarte mult în el. Nu știu dacă este exces de eforturi, faci prea mult doar ca să ajungi, da? Doar ca să ajungi să construiești această armonie sau această, nu știu, relație. Nu e despre eforturi supranaturale. Când vrem să căutăm siguranță, stabilitate într-o relație, ne folosim energia pe pozitiv, cu optimism, pentru că stai optimist, și în armonie, adică încercăm să construim într-un mod armonic, nu într-un mod haide, repede, să facem, vreau să văd, vreau acum, repede să văd că relația e pe picioare. Nu, asta se face încet, încet, ești cu, nu știu, uite așa, cu veselie și cu fericire. Persoanele astea e ca și cum sărbătoresc aici, da? Au flori, au... Deci e vorba despre un alt soi de energie, nu o energie atât de apăsătoare încât să zici, aoleu, am obosit cât am alergat ca să pun bazele relației astea, da? Atenție! Foarte multe mesaje, un pic haotică o simt asta, etalarea voastră. Nu știu dacă aici vorbim de cazuri diferite, da? Trăiri diferite pentru mult mai mulți vărsători. Nu sunt multe persoane care să aibă o singură poveste aici. Provocarea astea monede, uite, asta din mintea ta. Aici ca și cum ești provocat să faci acea investiție despre care vorbeam în zona ta conștientă. Ori să te duci să îi faci o propunere serioasă acelei persoane din viața ta, propunerea are de văzut cu această construcție, pentru că tu nu vrei să termini povestea cu persoana asta, indiferent cât de mult zici da. Fă propunerea, ești provocat să o faci sau să o accepti în cazul în care tu ai primit propunerea, da? Și tot stai așa și te gândești, oare să plec să părăsesc relația asta, oare să fac eforturi pentru o relație? Aici e o altă variantă pentru alții între voi, da? Hai să vedem, provocarea e pe seriozitate și pe palpabil, trebuie să faci. Ești provocat să faci, nu că trebuie, e alegerea ta dacă vrei să faci. Regina de spade. Rege de bâte, deci aici nu cred că ești tu regele de bâte. Nu cred. Regele de bâte cred că e persoana cealaltă. Și 6 de cupe. Dragii mei, eu aici, pentru unii dintre voi, semn că ce vi se transmite este, cel puțin, provocarea este una pe seriozitate, adică ești provocat să construiești. Aici avem imaginea trecutului dintre voi doi. Voi aveți un trecut împreună. Aici nu știu dacă vorbim neapărat de persoane care au relații de lungă durată sau dacă a fost ceva superficial între voi. Poate fi, pentru că mesajele sunt foarte ambigue sau nici nu știu dacă e corect cuvântul. Sunt mixte. Nu am o logică. În această etalare nu văd o logică. Sunt doar mesaje pentru, așa, nu știu. Nu știu dacă a fost o relație superficială sau într-adevăr a fost o relație în care a existat foarte multă iubire, însă din cauza... Poate unii dintre voi aveți diferență de vârstă. Poate fi și asta, pentru că avem regele de bâte de 2 ori și pajul de bâte de 2 ori. Poate să ne arate o diferență de vârstă. Și aici putem să vedem o diferență de vârstă. Poate bărbatul e mai mic și femeia e mai mic, mai mic în vârstă și femeia e mai mare în vârstă. Atenție, poate fi și asta și de aia vorbim aici despre suferință. Poate fi și faptul că unii dintre voi sunteți implicați în această relație cu persoana asta, dar are o altă familie sau are o altă relație
serioasă în exterior, deci aici mesajele sunt extrem de ciudate, aș spune. Nu are continuitate această etalare. Ca poveste mă refer. Însă vă leagă un trecut. Voi aici aveți o conexiune între voi. Regina de spade și rege de bâte. Aici ca și cum ești provocat să construiești ceva alături de persoana asta, persoana cu care tu ai acea conexiune, da? Fără să mai stați, mie vine să spun, fără să mai stați cu spada în mână, nici voi să mai criticați atâta. E ca și cum aici tratați-vă, domne, de la egal la egal. Nu contează că poate între voi există o diferență de vârstă. În cazul în care îmi cer scuze, dar acum cu căldurile am început să bem apă rece și gâtul meu se resimte. Aici vorbim despre faptul că avem nevoie să ne tratăm cu egalitate și să ne acceptăm așa cum suntem. În cazul în care vorbim despre o relație în exterior, cealaltă persoană poate implicată într-o altă relație, aici deja nu am ce să spun. Pentru că eu ceea ce văd aici este ceea ce tu simți. Și tu, în capul tău, e o cacao mentală, cum se spune aici în Spania, nu știi ce e cel mai bine pentru tine, pentru că tu nu vrei să renunți la această persoană, indiferent că are o altă relație sau nu. Și atunci ca și cum ești provocat să construiești. Ce să construiești? Nu știu, stați de vorbă între voi și vedeți ce soluții puteți să găsiți la problema cu care, dacă problema este o altă relație în viața unuia dintre voi, pentru că aici vorbim despre a construi, ești provocat să construiești ceva palpabil. Nu știu dacă e un soi de negociere, poate fi un soi de negociere. E ca și cum aveți un trecut împreună. De ce să nu vreți să reconstruiți? Dar atenție, pentru că energiile astea două, eu sunt inspirată să spun acum, nu știu pentru cine este mesajul, însă aceste două energii sunt foarte îngânfate, amândouă. Da? Ăsta se pune pe poziție de cine mi eu, că sunt, nu știu, eu merit, nu știu ce, poate fi un egocentric sau poate fi atinge acel, nu știu, aer narcisic. Și aici avem foarte multă critică. Taca, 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 taca. Nu mai tace femeia asta, da? Bărbatul e cumva așa, un pic cu nasul pe sus și mândru și egoist sau narcisic pe o parte, și femeia e scoate ochii, domne. Mamă, îți scoate ochii, dă nu mai vezi. Da? Nu în pozițiile astea. Nu ajungeți nicăieri în pozițiile astea. Nu se construiește așa. Da? Se construiește într-un mod conștient, începând de la ce? De la baza că eu nu vreau să pierd această relație, această persoană. Punct. Și când integrăm și acceptăm faptul că noi nu vrem să renunțăm la acea persoană, putem aici, într-un mod cognitiv real, să recurgem la ce ne spune înțelepciunea noastră sau să fim înțelepți, ce ne spune intuiția noastră în legătură cu această construcție. Este persoana asta, persoana cu care eu pot într-adevăr să reconstruiesc? Dar aici nu e despre... Eu nu folosesc tarotul, dragii mei, ca pe ghiceală. Hai să dăm în cărți să vedem de curiozitate așa, domne, ce cărțile de tarot? Zice să mă împac sau să nu mă împac? Nu, aici eu fac tarot ca voi să vă puneți minte la contribuție, să vă ascultați intuiția și să alegeți ce e mai bine pentru voi. Mai ales că în subconștient aveți... Nu vreau, domne, nu vreau să plece persoana asta din viața mea. Și ce trebuie să fac? Să învăț cum să comunic. Sau să învățăm, pardon, că într-o relație nu e vorba doar despre unul. Să învățăm să comunicăm. Să nu mai stăm să ne aruncăm oale în cap. Da?
Dacă tot considerăm că suntem adulți, hai să fim adulți. Mai ales când ne cunoaștem foarte bine pentru că avem o relație de lungă durată. Pentru unii dintre voi, inclusiv de 6 ani, poate minim 6 ani unii dintre voi. Alții poate doar 6 luni, dar na, după caz. Ideea e ascultă-te. Ascultă-te pe tine, tu ce vrei. Pentru că mintea ta pare că dacă tu te asculți un pic așa, dacă ți asculți și mintea și intuiția, ce vrei e asul ăsta de monede pentru care ești provocat. Da? Adică să construiești, să oferi stabilitate, siguranță, seriozitate, palpabil, să se vadă că vrei să construiești. Că vreți și cealaltă persoană. De aia este nevoie de comunicare constructivă între voi, nu de aia de hai să ne aruncăm doar reproșuri. Surpriza. Navelea, ăsta din subconștient, surpriza e 4 de monede. Hai să vedem ce e cu el. Soarele. Și doiul de ute. Dragii mei, surpriza este că într-un fel sau altul ți se spune deschide-te. Ori vine ceva către tine, aici putem să vorbim despre conversații, putem să vorbim despre, nu știu, un soi de trezire, de iluminare, soarele iluminează, da, aduce lumină. E cumva așa, faptul că vin informații care te iluminează, probabil, da, și te ambiționează, surpriza este că îți vei da seama, probabil că trebuie să începi să te deschizi și să accepti faptul că tu nu vrei să renunți la această persoană. Când acceptăm faptul că nu vrem să renunțăm la această persoană, începem să ne facem, hai să zicem așa, planuri ce fac, care e strategia, care e următoarea strategie pe care trebuie să o fac ca să încep să construiesc alături de persoana asta. Surpriza e ca și cum ți se spune nu mai fi zgârcit, nu din punct de vedere financiar, nu mai fi zgârcit emoțional. Deschide-te, eliberează-ți sentimentele, spune tot ceea ce tu ai acumulat, pentru că aici vorbim despre acumulare când vorbim despre 4 de monede. Tot ce ai acumulat, spune. Tu ești într-un moment al vieții tale în care este imposibil să nu vezi de unde vii, cum a fost viața lângă această persoană, vorbim, da, cum a fost viața lângă ea și să înțelegi de ce nu vrei să te eliberezi de această persoană. Pentru că într-un fel sau altul, mie vine să spun că te face fericită această persoană, indiferent că îți place sau nu-ți place ce auzi, pare că tu te simți bine alături de ea, sau te-ai simțit cel puțin. Însă, tot ceea ce tu ai acumulat poate te face să crezi că las mai bine la distanță, mai bine să nu fie în viața mea persoana asta. Nu încerca să te convingi mințindu-te într-un fel sau altul. Da. Concluzia 2 de bâte, dragii mei. Concluzia este, ok, ori îți pui ambiția. Concluzia este, începe să faci planuri, strategii, pentru că e ca și cum stai pe loc degeaba. Trebuie să te miști din loc, uite, asta vrea să spună. Mișcă-te din loc. Energia este bună, însă înainte de a te mișca, încearcă să te liniștești ca să poți să vezi și să accepti faptul că tu tot vrei să fii cu persoana asta, indiferent cât de mult refuzi. 9 de spade. Negativitate nu ne trebuie. Ia uite justiția. Ce ați făcut? Unii dintre voi v-ați despărțit, ați divorțat de persoana asta. Concluzia este că probabil tu vrei să aduci înapoi această persoană în viața ta sau poate chiar te-ai gândit la divorț în cazul în care nu vorbim despre
Sau poate persoana cealaltă a băgat divorț de tine. Poate fi oricare dintre variante. Aici vorbim despre... Concluzia este că în momentul de față ai păreri de rău, îți pare rău că te-ai despărțit de persoana asta, pentru că aveați planuri de viitor, însă, nu știu, așa, impulsul a făcut să acceptați divorțul sau să, nu știu, pur și simplu să ziceți, da, ok, lasă, hai, mai bine ne despărțim decât să fim împreună. Și probabil unii dintre voi aveți păreri de rău în ziua de astăzi. Acum, ideea este, fă-ți o strategie. O strategie în care tu să fii, într-un fel sau altul, sincer. Ok, am făcut-o, trebuie să caut o cale în care să aduc înapoi persoana asta, dacă ceea ce eu îmi doresc este să fiu cu ea. Pe de altă parte, dacă nu vorbim despre un divorț, și aici poate, sau mă rog, un divorț sau o despărțire din alegerea ta sau a celuilalt, aici vorbim despre, ok, tot ceea ce am spus până acum conclude cu această carte. 2 de uite. Unde ești în momentul de față? Ce dorințe ai? Pentru că în această carte avem imaginea globului pământesc, ceea ce ne arată că persoana asta, indiferent că are ce are în momentul prezent, vrea mai mult. De-aia îi se spune ambițiosul, îi se spune persoana care face planuri. Da? Concluzia este, întreabă-te ce planuri îți dorești să faci în legătură cu această persoană. Ce viziune ai tu în legătură cu această persoană, însă aici insist să-ți spui adevărul, pentru că a apărut și justiția să ne confirme că tu nu accepți anumite lucruri, nu accepți că nu vrei să pierzi persoana asta și nu accepți faptul că poate de multe ori exagerezi în legătură cu ce spui despre persoana respectivă, poate nu e chiar atât de neagră pe cât o vezi tu, adică e ca și cum aici tu fără să-ți dai seama faci din țânțar armăsar. Da, eu nu zic că persoana asta a întărănit, deci nu. Aici în 9 de spade vreau să se înțeleagă, există 3-ul de spade. Avem 3 spade care trec prin această persoană la nivel de tot ce înseamnă de la zona toracică în sus, da? Adică inima, da? Inima, gâtul și capul. E ca și cum persoana asta a suferit, adică tu ai suferit 3 de spade în trecut din cauza acestei persoane. Nu contează care e suferința, că te-a păcălit că era într-o altă relație sau poate că ți-a promis că se desparte și nu s-a despărțit, că te-a înșelat, că nu contează care a fost rana, fiecare cu rana lui, cum s-a simțit trădat. Însă aici este ca și cum prea faci din țânțar armăsar. Da? Deci, ca să ne înțelegem, concluzia este că dacă tu te clarifici pe tine, dai volul ăsta jos de pe și îți accepti năravul și zici, ok, da, domne, am fost o exagerată, un exagerat, într-adevăr, m-a rănit persoana asta, dar eu o vreau. Deci, tu vrei să-i mai dai o șansă acestei persoane, acestei relații. De ce să nu accept? De ce să îmi bat capul atâta, vai de mine ce mi-a făcut sau vai de mine, nu știu, e mai... Aici e ca și cum spui despre persoana respectivă că e cea mai mare nemernică sau cel mai mare nemernic de pe planetă. Și poate nu e chiar așa. Acum, justiția. Ce e corect, e corect. Poate fi, atenție, pentru puțini dintre voi, sau poate că e pentru mai mulți dintre voi, nu știu, fiecare cu povestea lui,
Când apare justiția și 9 de spade, ca și cum acel sentiment de regrete, de vinovăție, poate fi și justiția vine să-ți arate, ok, tu poți să faci planuri, poți să faci, nu știu, strategii, strategiile vor avea rezultate sau planurile tale vei ajunge să ți le îndeplinești, obiectivele vei ajunge să ți le îndeplinești în momentul în care accepti că dacă ai suferit, a fost pentru cum ți-ai așternut. Cum ți-ai așternut, așa ai dormit. Adică nu mă refer că, vezi, Doamne, dacă te-a înșelat persoana asta, te-a înșelat pentru că a fost din vina ta. Nu cred că există o explicație de ce cineva te înșală, însă există o implicare și a noastră de fiecare dată, pentru că în relație ori, nu știu, uităm să... Și nu doar că uităm, pentru că sunt multe persoane care fac exagerat de multe pentru cealaltă persoană și se delasă pe ei înșiși și fac numai pentru cealaltă persoană și apoi aia se plictisește de atât de mult bine și se duce și caută în altă parte, nu știu, alte trăiri. Este infinită explicația de ce o persoană poate să înșele. Nu doar pentru că este în sânge, nu doar pentru că din cauza ta, pentru că nu vorbim despre cauza ta, vorbim despre, ok, și dacă, cum ți-ai așternut, așa ai dormit, și dacă tu ai ales să faci lucruri exagerat de multe pentru persoana respectivă și ea nu a apreciat și ce a făcut este că și-a bătut joc într-un fel sau altul, ok, dar poate că nu e atât de... Da, deci când conștientizăm și când începem să lucrăm cu noi și să ne dăm seama că ok, că suntem un cuplu, mă aparține de două persoane, ce se întâmplă între noi. Și atunci, ok, ajung la adevăr și zic, ok, și eu am anumite regrete. Da. Nu știu dacă a avut coerență etalarea, eu aici simt că a fost un pic bolibășală, însă mesajele, chiar dacă sunt, nu știu, așa, sar dintr-una într-alta, dintr-unul într-altul, probabil că puteți să alegeți cu ce mesaj rezonați. Nu pot să spun mai mult de atât, dragii mei, îmi pare rău, nu am fost coerentă astăzi, nu pentru că n-am fost eu, cărțile au apărut așa, așadar trebuie să le respectăm. Și vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, în următoarea perioadă. În următoarea etalare, de fapt, sau material, nu știu cu ce voi veni în următoarea perioadă. Vă pup, ceau!